Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la conferința de presă pe care am gândit-o cu ocazia desfășurării primei ediții a Taberei Internaționale de Creație Artistică, Armonii Cromatice și Muzicale la Târmănești, organizat sub egida Asociației Localităților și Zonelor Istorice și de Artă din România. Salut prezența unor artiști de talie națională și internațională, salut prezența doamnei secretar general Carmen Ștefănescu. Timp de câteva zile, eu știu, 3-4 zile până duminică, la Târmănești se vor întâmpla lucruri frumoase și pentru a intra în detaliu, rog pe doamna Carmen Ștefănescu să ne facă câteva precizări. Bună ziua și bine ne-am găsit aici, în acest frumos oraș. Vă vorbesc în numele Asociației Localităților și Zonelor Istorice și de Artă din România, pe scurt ALZIAR, asociație care anul acesta, iată, împlinește 20 de ani de la înființare, ea a luat ființă în 2004 la inițiativa Asociației Franceze a Orașelor Istorice și Ministerul Dezvoltării, cum se numea acum 20 de ani, Ministerul Dezvoltării și Transporturilor, Municipiul Alba Iulia și Inițiativa Municipiului Târgoviște. Actualul președinte al asociației este domnul primar Gabriel Pleșa, primarul Municipiului Alba Iulia, iar cei doi vicepreședinți, unul este aici de față, domnul Constantin Toma, a fost ales de curând în ultima adunare generală de alegeri de la Alba Iulia, iar din partea municipiului Arad, Oana Blaghi, cel de-al doilea vicepreședinte, consilierul domnului primar de Arad. Asociația este condusă de un comitet director, format din 9 unități administrative teritoriale și fac aici o paranteză, asociația nu are persoane fizice, asociația are aproximativ 59 de unități administrative teritoriale, din care 14 consilii județene, iar restul municipii, orașe și comune cu potențial dezvoltat istoric. Principalul obiectiv al asociației noastre reprezintă protejarea patrimoniului material și imaterial și tot ce ține de tradiții, cultură, tezaur, bogăție culturală în general. Mulțumesc domnului primar pe această cale, n-am avut ocazia să-i mulțumesc sau la aderare, cred că v-am mulțumit, că a acceptat invitația noastră de a aduce orașul Târmănești în familia ALZIAR-ului. Și vreau să precizez că din județ mai avem și comuna Agaș, comuna Asău, mai avem Comăneștiu, orașul Comănești. Am să vizitez pe domnul primar, dacă stăm o săptămână aici la dumneavoastră. Tabăra a început ieri, noi am sosit pe seară, pentru că majoritatea sunt de departe, Chișinău, Bucureștiu. Și astăzi, iată, ne documentăm, domnul primar ne-a pus la dispoziție și cu domnul viceprimar ne-au pus la dispoziție și ceva filmulețe și ne-a și explicat istoria acestor locuri. Vom merge după conferința de presă, dacă vreți să ne însoțiți, mergem să vedem câteva obiective istorice și nu numai obiective istorice, și peisaje deosebite, și case vechi, și tot ce e interesant pentru a imortaliza frumos de către cei 10 artiști plastici. Din trupa noastră, cu care ne-am prezentat astăzi la dumneavoastră, sunt 8 artiști plastici care vor picta în ulei și acrilic și pe domnul Marian Avramescu l-avem cu noi, unul din cei mai mari, dacă nu cel mai mare caricaturist român, care va creiona, să sperăm, și în cadrul festivalului cât poate de mult personajele zilei, ca să zicem așa, festivalului și orașului. Și de asemenea
o avem pe Nadia Negru, care este o foarte bună acuarelistă și ea ne va imortaliza în acuarelă tot ce ea va considera. Am văzut că și-a luat conștiincioasă, și-a luat și notițe după spusele domnului primar. Bravo, Nadia! Ce să vă mai spun? Cu drag, dacă vreți să vă spun câteva din orașele care mai fac parte din asociație sau consiliile județene, Tabăra, dar să vorbim de ale noastre mai bine. Tabăra a început ieri, se va sfârși luni, se va pleca după micul dejun. Vernisajul, vreau să vă anunț, va avea loc duminică, pe 25 august, la căminul Centrul de zi pentru persoane vârstnice, la ora 14. Chiar vă mulțumesc de acum anticipat, dacă puteți să faceți acest lucru cât mai public, să avem un număr cât mai mare. Asociația are un mare palmares și îmi pare rău, dar mâine pot trimite, dacă domnul primar îmi dă sau luăm telefoanele domnilor voastre, vă pot spune, deci avem la activ peste 50 de tabere naționale și internaționale și culminând cu 3 ediții la, ale unor tabere internaționale, de exemplu la Sevilla, 3 ediții am avut, anul acesta fiind a 3-a ediție, împreună avem partener Consulatul Român de la Sevilla și Uniunea Artiștilor Plastici din România, parteneri, printr-un proiect destul de frumos și bogat financiar la Departamentul Românilor de Pretutindeni. De asemenea, am mai fost la, în Turcia, am mai avut tabere internaționale la o specială rezidență artistică din Turcia, de la UXA se numește, unde am fost cu 12 artiști plastici. Avem mari speranțe să lăsăm o bună impresie aici la Dărmănești, să revenim și cu a 2-a ediție. Trupa este de elită, e o laudă de gură, dar știu cu cine am venit aici și sper să vă impresionăm din plin. Eu aș vrea, doamna Carmen, să mai precizez că și la Dărmănești avem talente, nu? Sigur, cu drag, suntem deschiși, da. M-ați venit cu asta, dar să știți că avem copii talentați care m-au întrebat. Da, și putem lucra cu ei, când vor veni artiștii, dacă acești artiști sunt, m-au zis așa, mai pretențioși, dacă sunt pretențioși, sau dacă ne acceptă și pe noi, tânăra generație, măcar să ne uităm la ei. Și mi-aș dori foarte mult, am făcut un apel la cei care, tinerii care sunt deschiși, poate că pe lângă dumneavoastră vom reuși să descoperim noi talente, să șlefuim acele diamante pe care considerăm noi că unii le-au acolo în interior și de ce nu, poate peste 10 sau 15 ani, cel puțin un mic artist de la Dărmănești să devină mare și să facă parte de această echipă frumoasă azi. Noi suntem pregătiți, am venit cu pânze, avem culori, avem de toate, ca să lucrăm cu copiluții dumneavoastră din orașul Dărmănești. Cu mare frumos. Drag. Majoritatea temele, sunt chiar profesori. Temele vor fi alese din zona noastră, temele deja s-au creionat câteva idei cu domnul primar și cu domnul viceprimar. Și o parte din aceste lucrări vor fi donate. Toate lucrările vor fi donate. Cele ale copiilor, cele ale artiștilor profesioniști, primăriei orașului Dărmănești, cu care sperăm să vă mândriți și să le folosiți în expoziții temporare cu ocazia zilelor orașului sau a altor evenimente culturale și nu numai. Cu siguranță, da, cu siguranță. Da, cu drag. Și mulțumim pentru invitația pe care ne-ați adresat-o de a... Eu cred că ar trebui să și cunoaștem o parte din acest sens, nu? Da. Simona? Deschizi tu gheața, spargi tu gheața, da? Drag. Mă numesc Simona Pascale, sunt din Galați, membra Uniunii Artiștilor Plastici din România. Și
și din dorința de a vedea artă peste tot, eu am venit aici cu o colecție de artă textilă pentru că dorința mea de a vedea această artă m-a dus în atelier să demontez de pe șasiu pânza pregătită pentru a picta lucrări care urmau să fie puse pe anumiți pereți și am pictat pe material în cânepă, materiale de-astea naturale și am făcut vestimentații. Vestimentații care o îmbracă doamnele și domnii și mergând peste tot prin oraș, la vernisaje, vedem această artă, că e artă abstractă, că e floral, că este orice fac, dar este artă pură care s-a desprins după perete și a început să meargă pe stradă. Și criticii de specialitate au spus că Simona Pascale face artă la purtător. Deci am venit cu această colecție de artă la purtător în Dărmănești și cu ocazia acestui festival Blues in the Garden Festival am să fac o expoziție pe stadion prezentată pe manechine care poartă semnătura Simona Pascale. Deci în afară de pictura pe care o voi face cu obiectivele importante din Dărmănești, voi face și o expoziție de artă vestimentară. Mulțumesc foarte mult pentru tot și pentru primire și Carmen pentru că m-a ales să fac parte din această echipă. Mulțumim! Mulțumim. Nadia Negru. Da. Mă numesc Nadia Negru, ne-am venit din București. Arhitectă de profesie. Da, și eu. Obișnuită cu desenul, da, da. Obișnuită cu desenul și am revenit la acuarelă. O acuarelă care la școală era desconsiderată ca o artă, era mai mult folosită drept studiu de schiță, doar că noi nu știam că acuarela poate fi studiată și evoluată în toată puterea ei. Cu această ocazie, venind la Dărmănești, am ocazia să văd această zonă, departe de București, departe de ce știm noi, orașul ăla încins, este zonă cu dealuri, cu munți, cu pădurie, cu aer curat, o zonă rustică, cu case autentice pe care prea puțin le vedem în alte zone. Și am ocazia să văd și să studiez arhitectura din această zonă. Și vreau să o imprimez pe pânze, pe hârtie, prin acuarelă, prin schiță, ca să vadă și alții această arhitectură frumoasă de aici, în zonă. Mulțumesc mult, doamna Carmen, pentru această ocazie și chiar mă bucur că am avut mulțumim organizatorilor. Da, da, cu drag. Aș vrea să fac precizarea că dacă domnul primar îmi dă voie și va fi mândru de munca noastră, eu pot să o itinerez această expoziție în cadrul al ziar. Avem adunarea generală pe anul 2024, un moment de bilanț, deci 20 de ani de activitate și primire de noi membri la Târgu Obiște, pentru că anul trecut a fost în cealaltă capitală, la Alba Iulia, anul acesta la Târgu Obiște vom observa cei 20 de ani de activitate și în afara expoziției personale a maestrului Mihai Șerbănescu, care va fi la adunarea generală de la Târgu Obiște, aș vrea să vă prezint și expoziția de la Dărmănești, dacă ne dați voie, cu tot dragul. Și am să fac promisiunea că am să o și înrămez, ca să vă scap de... Adică să vă scap, nu vă scap de pleacă, dar vreau să ne înrămez personalizate, ca să aveți model pentru la... Acum vreau să vă prezint pe Lucia Jungu, doamna profesor la Școala de Artă din Pitești. Lucia, te rog. Două câteva cuvinte despre tine. Foarte bună portretistă, foarte bună. Pictor din București, de naștere din Moldova de peste Prut, cam atât. Bravo!
domnul primar? Eu n-am să mai spun da, nimic, da. Vreau să aud de la noastră. Deci sunt Valentin, din Republica Moldova, Chișinău, artist plastic, care am venit la voi în ospeție, cu mare drag, să explorez aceste locuri frumoase. O familie frumoasă și soția este pictoriță foarte bună și băiatul are un băiat foarte talentat, trebuie să-l promovăm și nu pot să-l prind pentru că e și sportiv de performanță. A fost la campionatele europene și mondiale. Așa cum mai chiar la mondiale. Și nu vreau să-l, adică să-l prindem în familia Alzia și un foarte talentat copil, da, foarte talentat. Mai spune două. Să explor de aceste lucruri, să lăsăm pe pânză tot, să vă rămâne în vouă niște lucruri, niște culori frumoase, niște impresii frumoase de la noi, cu soare, cu lumină și cu tradițiile voastre și cu tot. De asta fapt, e. Cu tradițiile noastre. Cu tradițiile noastre, că suntem frații, da. Da, da, nu mai decât. Da. Și cu mult soare, de peste prut. Da, da. Asta e. Mulțumim. Vladimir Lozovanu, tot de la Chișinău, profesor la Bele Arte, la Facultatea de Arte din Chișinău. Tata a trei băieți, drave, așa, toți artiști, de mititei încă, mititei, cel mai are număr. Vladimir Lozovanu, cadru didactic de la Facultatea Arte Plastice și de la Academia de Arte din Chișinău. Sunt bucuros că am ajuns în zona orașului Dărmănești și pentru prima dată sunt în județul Bacău. Sper să explorez această zonă nemaipomenită frumoasă, să impresiile să le pot expune pe pânzele mele, care o să bucure spectatorii și o să promoveze arta plastică în publicul local. Și pe lângă că sunt pictor de profesie, sunt și un meloman înrăit. Sunt nemaipomenit de fericit că am ajuns la acest festival. Am să stau, am să fiu foarte bucuros să vizionez spectacolul care va urma. Vă mulțumesc mult pentru invitație, domnul primar, mulțumesc. Mare drag, mare drag. Florin Viorel, de la Sibiu, președintele Uniunii Artiștilor Plastici, filiala Sibiu. Da, te rog. Eu, hai să zicem, o funcție pe care am câștigat-o de vreo 3 ani prin alegeri. Sunt profesor și eu la rândul meu, sunt doctor în pictură. Și față de colegii mei sunt, cred că, ultimul venit în această gașcă faină. Și sunt absolvent de Cluj, de la școala de la Cluj, renumită școala de la Cluj. Trebuie să spun, fiindcă majoritatea sunt de la București, venim așa cu o altă pată, să fie probabil pata de culoare de aici, noutate. Sper să mă primiți și să... Deja ca și oameni am închegat și de două zile petrecem clipă faină, în acest cadru minunat. Am fost înțepat și de o viestă, am integrat în natură, totul bine, perfect. Vă mulțumim mult de tot, domnule primar, Ana Carmen, mulțumesc pentru oferta pe care mi-a făcut-o și cu drag. Sper să mulțumesc fiu mândru de tine, cu drag. Din Târgoviște, simbolul nostru al vieții picturale din Târgoviște, profesor la Școala de Arte, Octav Venigărescu, și totodată inițiatorul unui Calea Luminii, cred că presa ați auzit de Calea Luminii, care are loc în Joia Mare a Paștelui Ortodox, acum 25 de ani. Mihai Șerbănescu a inițiat acest fenomen deja, unde Irina Nistor și personalități marcante, toate televiziunile sunt la Târgoviște. Acum, datorită conducerii noastre de acolo, se dă din plin, nu Mihai, adică atenția cuvenită. Mii de oameni sunt prezenți în Joia Mare a Paștelui la Târgoviște. Câte candele se aprind, Mihai, anul ăsta, câte candele au fost? Ținând cont că a fost cea de-a 25-a ediție, au fost vreo 6.000 de candele. 6.000 de candele. Care, cu care s-a sunt scris, așezate într-un anume fel, în viața... Da, uite, mă gândeam... Spune-ne câteva asta zic, mă gândeam că ești un foarte bun purtător de cuvânt, vorbești așa frumos despre fiecare. Da. Fiind aici și știind că urmează și un festival de muzică,
mi-am adus aminte de ce spunea Blaga la un moment dat. Ușor nu e nici cântecul. Nimic nu e ușor pe pământ. Căci roa e sudoarea privighetorilor care toată noaptea au ostenit cântând. Să știți că și în pictură e la fel. Dacă inversăm puțin muzica cu pictura, nu e departe, pentru că vor osteni lucrând, sigur, folosind în loc de note, culoare. Am să vă mai spun că a fost, domnule primar, cumva ales, pentru că Dumnezeu a pus culoare în tot ceea ce vedem. E fără voia noastră. Tot ceea ce vedem este colorat și are și formă, adică e și o sculptură, o sculptură colorată. Și faptul că de data asta s-a chemat și pictori, gândiți-vă că operele lor le veți vedea și peste 10 și peste 20 de ani, au viață lungă și pot vorbi, așa cum a spus mai devreme, de căsuța dumneavoastră, legată de pământ și de cei care au locuit acolo, să știți că pictura rămâne și poate să vorbească la rândul ei generațiilor. Așa că vă felicit că ați făcut și această alegere cu cei care își topesc oasele pe tărâm artistic. Vă mulțumesc și sper să vă bucurați și de rodul muncii lor. Vă invităm și la vernisaj. Acum vedeți, pictorii ar trebui să tacă și să vedeți lucrările. Ei vorbesc în special prin lucrările lor. Dar de data asta am și vorbit, asta e. Vă mulțumim! Și să vă mai spun că sunt din Târgoviște, Mihai Șerbănescu. Mulțumim tare mult, lucruri foarte interesante, o săptămână de viață culturală la Dărmănești, așa cum ați precizat și dumneavoastră. Dincolo de pictură, vom avea și zile frumoase, seri frumoase la Festivalul Internațional de Blues cu artiști de talie mondială. Vă invităm, fiți alături de noi și la vernisaj și alături de pictori și lăsați copiii să vină la noi și să învețe din tainele acestor oameni care chiar au și ce arăta și ce spune. Dacă mai sunt întrebări, dacă... Și eu aș vrea să menționez că în afara conducerii din primărie, domnului Marius Diaconescu, care mi-a fost tare aproape în perioada aceasta, dar trebuie să spun că un om special care m-a sprijinit, m-a ajutat în toate problemele care s-au ivit. Așa a fost o umbră a domnului primar și mă bucur că am colaborat frumos. Mulțumim presei că ați fost alături de noi și mă bucur că manifestați astfel de inițiative. E lăudabilă treaba, nu în toate localitățile se întâmplă așa ceva. Vă așteptăm la vernisaj, vă așteptăm când vom avea workshop-ul cu cei mici, cu copiluții. Fiți cu noi alături, dacă vreți, schimbăm numele de telefon, veniți cu noi în plener, cu drag. Cu drag și vă mulțumim!